Bună, drăguților, bună, suflete frumoase! Facem astăzi o etalare într-o singură variantă de răspuns de această dată. Dacă titlul vi s-a potrivit, probabil că sunt aici mesaje pentru voi. Dacă nu, atunci ne auzim data viitoare, nu e nicio supărare. Vom pune așa un set de întrebări referitoare la persoana ta, persoana de interes, și vom vedea cât putem să aflăm, ce putem să aflăm. Poate că nu o să ți se potrivească absolut tot, pentru că ar fi șocant, dar poate că aici, nu știu, la una dintre aceste întrebări ai și tu un răspuns. Bun, vom vedea ce este în sufletul acestei persoane, cum se raportează la tine, cum te gândește, ce gândește în legătură cu tine, ce planuri, ce dorințe are, ce frământări are persoana asta atunci când vine vorba de tine și punem și o carte pentru secrete, da? Pentru lucrurile pe care el sau ea nu ar vrea ca tu să le știi. Bun, începem? Haideți! Eu sunt plină de energie astăzi, am o energie pozitivă și sper că reușesc să vă transmit și vouă atât cât de mult pot din energia mea. Haideți să începem. Sper să ne iasă ceva frumos. Gândește-te la persoana de interes, persoana cu care ești într-o legătură, cu care ai o relație, nu la persoanele cu care n-ai mai vorbit de 5 ani sau... Adică, mă refer la relațiile reale, nu așa că ai văzut tu pe cineva pe stradă și te gândești oare cum se gândește ăla la mine. Adică, știți ce vreau să spun. Bun, ce avem la capătul cărților? Avem un 6 de bâte, aici se dorește un succes, se dorește o victorie, se dorește ceva în văzul lumii. Și văd aici și o trădare, o regină de monede care se simte trădată, care are o intuiție extrem, extrem de bună. De obicei, pentru mine, regina de monede este soția. Deci ce mai încoace încolo este soția. Poate ești într-o zodie de pământ, poate ești într-o zodie de apă, avem regina de cupe, regina de monede, sau poate că ești între două energii feminine în cazul în care ești bărbat, sau dacă ești femeie, poate bănuiești că persoana de care tu întrebi, da, mai are pe altcineva, sau pur și simplu ai o intuiție extraordinar de bună și reușești să transmiți telepatic celuilalt tot ceea ce tu simți, ceea ce tu gândești. Și îl faci tot timpul să te sune în momentul în care te gândești la el sau în momentul în care ai tu ceva pe sufletel și vrei tu ca el să te sune, să-ți vorbească, da, a ieșit luna și soarele, acolo ai telepatie toată ziua. În sufletul acestui om, hai să le pun așa pe spate, să le descoperim împreună. Gândurile, planurile pe care le are referitor la tine, dorințele, aici am luat 2 cărți, nu știu de ce, către ce vă îndreptați, ce realizări veți avea împreună, ce frământări are persoana asta în legătură cu tine și cu relația voastră și ce ascunde, da? Ce nu vrea ca tu să știi. Poate nu e nimic, poate e o carte care nu prea reprezintă mare lucru, dar poate e un secret, poate e ceva ce și-ar dori ca tu să nu știi. Vedem ce e acolo. Ok, și haideți să vedem ce avem aici. Și am început cu sufletul, am început cu ce are în suflet pentru tine, da? Văd aici un 2 de spade. Văd un 2 de spade, dar în poziția asta mi-arată faptul că persoana de care tu întrebi este blocat în ceva, este prins în ceva din care nu poate să iasă, e ceva mic, dar greu, știi? E ceva de genul buturuga mică răstoarnă carul mare, adică se uită către relația voastră, dar neîncrezător, nerăbdător să vadă oare mai iese soarele, nu mai iese pe calea, pe ulița voastră, pe strada voastră, se va întâmpla ceva în viitor, nu o să se întâmple nimic între voi doi. A cam depus armele, să zic așa, se lasă așa dus de vânt, se lasă dus de ce-o fi, da, ce-o fi. Ce mai are aici în suflet? 9 de cupe, nemulțumire, e o nemulțumire mare aici, cărțile mi-au venit invers. Toate sunt invers, nu, astea 2. Cărțile au venit, 5 cărți am întors. Deci toate au fost în poziție normală, 5 cărți le-am întors.
2 din ele le are aici în suflet, vezi tu? 9 de cupe a venit întors, adică nemulțumire, adică parcă se uită așa fără nădejde către relația voastră, fără speranță, fără... Eu gaură neagră aici în sufletul omului. Da. Parcă nimic nu are sens pentru această persoană, parcă, nu știu, trece printr-o suferință, trece prin ceva destul de urât. Poate că e un compromis pe care ar trebui să-l facă și nu l-a făcut, sau poate că e o neîmplinire, poate că nu vrea să-ți rănească sufletul, da? Simte că nu te-a împlinit, simte că nu te-a mulțumit suficient, că ceva n-a fost așa cum ar fi trebuit să fie. Ok, cum gândește referitor la tine? Împăratul se uită în viitor, simte că e o persoană importantă pentru tine dacă ești o doamnă, da? Împăratul vine cu o persoană specială. Cum se gândește? Ca la o persoană specială, ca la o persoană aparte, hotărât să ia o decizie rațională din câte văd. Poate bazat pe nemulțumirea asta pe care o are aici în suflet. Împăratul e un om care e foarte sigur pe el și nu prea primește din exterior absolut nimic, adică el taie, el spânzură, știi, ceva în genul ăsta. În perioada asta văd că nu prea se gândește la tine, cât se gândește la el mai mult în cazul în care ești o femeie. Dacă tu ești un bărbat, atunci femeia asta se gândește la tine ca fiind cel mai important om din viața ei, dar e lipsită de nădejde, e lipsită de orice fel de speranță legată de tine și de viitorul vostru. Hai să vedem ce planuri, ce intenții, și văd un 6 de monede aici. 6 de monede, ce planuri, ce intenții. Șansele sunt împărțite, cumva. Intenționează să profite de orice șansă care îi s-ar oferi din partea ta, se pare. Simte că lucrurile sunt împărțite, că e numai pe jumătate, că primește pe jumătate. Ce dorințe are legate de tine? Văd că vrea o relație deschisă cu tine, din câte observ. Vrea o relație bazată pe încredere, în primul și în primul rând. Vrea să te cunoască mai bine, vrea să îl cunoști sau să o cunoști mai bine. E foarte interesantă cartea asta, pentru că aici, da, cei doi țin în mână un trandafir galben, galbenul reprezentând încredere, și totuși este un 9 de monede în 2, adică nu vreau să mă leg la cap cu tine, adică nu vreau căsătorie, nu vreau, mă exprim și eu așa destul de urât, dar în fine, înțelegeți voi ce vreau să spun. Nu vreau un contract, nu vreau o legătură clasică, ci pur și simplu vreau să trăim poate ca 2 prieteni cu beneficii sau să trăim ca 2 prieteni buni care locuiesc împreună, să fie o relație bazată pe încredere, bazată pe reciprocitate, dar în același timp să ne păstrăm libertatea. Ceva în genul ăsta e în cartea asta, da? Poate că tu iei cerut mai mult sau poate că tu ești într-o situație în care lucrurile astea nu se pot realiza, adică poate că tu ești altfel, poate că tu vrei altceva din partea acestui om. El e mai rațional din câte văd eu. E genul de om care nu-și dorește legături, nu-și dorește căsătorie, nu-și dorește acte, nu-și dorește copii, e genul acela care te vrea pe tine și cam atât, sau te vrea pe tine, dar cumva într-o legătură din asta, cum să zic, liberă, da? Bun, îmi cer scuze. Hai să vedem ce avem aici. Frământări. Ce frământări are Asul de monede? Vezi tu, nu prea văd dragoste pe aici. Văd multe monede, stabilitate, se frământă în legătură cu ceva ce are de făcut, cu niște bani aici. Văd, avem o albinuță aici într-un colț, muncă puțină, bani mulți. Persoana asta se strofoacă aici cum să facă bani, da, și să muncească cât mai puțin, pentru că albinuța asta e tare micuță aici pe lângă banul ăsta mare. Efort puțin și bani mulți. Parcă banii pe care îi produce pe o parte, îi face pe alta, se duc foarte repede, sau stabilitatea asta voastră, acum dacă vorbim despre strict, despre relație.
Cred că persoana asta este un pic cam, cum să spun eu ție, se teme pentru stabilitate, se teme pentru ziua de mâine, un pic așa, se cam teme pentru viitor. Tare nemulțumit e, nu știu de ce. Către ce vă îndreptați? Către ce se îndreaptă relația voastră? Valetul de cupe. Valetul de cupe vine cu scuze, vine cu păreri de rău, cred că vrea să îndrepte anumite lucruri între voi. Încearcă cumva, vine aici cu coronița asta a păcii, cu hai că uite ți-am făcut o coroniță din flori, încearcă să te aprecieze un pic mai mult. Poate că vine cu împăcare, cu vorbe frumoase, gata să celebreze ceva, gata să-ți ofere un pic din dragostea asta, din cupa asta. E un gând aici. Poate vrea să-ți facă o surpriză, dar nu știe cum. Se pregătește, văd. Ok. Ce-ți ascunde persoana asta? Ce n-ar vrea ca tu să știi? 6 de spade. Poate vrea să facă un drum, o călătorie de care tu nu știi. Poate a făcut deja treaba asta. E ceva legat de un drum. Ce ți ascunde? 6 de spade. Că vrea să îndrepte lucrurile între voi? Posibil și asta. Dacă 6 de spade ieși din întuneric, ieși din lucrurile astea nasoale pe care eu tot le văd aici pe masă și te îndrepți către ceva mai bun, către ceva mai frumos, dar de ce n-ar vrea ca tu să știi asta? Plănuiește ceva, poate plănuiește cumva, are un plan cum ar putea să îndrepte lucrurile între voi, ce ar putea să facă. Vezi, aici totuși vrea să vină așa cumva, cam asta urmărește, să vină către tine cu ceva frumos, cu lugu, cu vorbe bune, vorbe frumoase. Hai să le clarific un pic. Mai punem așa câte o carte pe fiecare. Peste gânduri, peste planuri, peste dorințe, peste realizări, peste frământări, în suflet aici și pe ce ascunde. Începem cu planurile. Hai să începem cu planurile. 3 de monede, 6 de monede. Uite, lucrează să îmbunătățească situația cumva. Dar iarăși numai monede, iarăși stabilitate. Lucrează la stabilitatea asta care e un pic așa cam pe muche de cuțit. Da? Poate vrea să facă bani mai mulți. Văd că asta are în minte, oricum. Partea financiară foarte preocupat este de ea. Ce are în cap în legătură cu tine, niște blocaje, simte că te pierde, uite, simte că îi scapi printre degete. Da, 8 de spade, aici e un blocaj, se tot gândește prin mintea lui sau a ei, este ce să fac să te opresc din căderea asta, nu știe cum să facă, să te oprească cumva, să nu pleci, să nu, simte că îi scapi printre degete, efectiv. Dorințele. Da. În 7 ăsta de bâte e o luptă aici. E o luptă pentru ceva ce este aproape imposibil să realizeze. Se pare că are un plan și dorește, să realizeze planul ăsta, să-l ducă la bun sfârșit. De greu. Uite către ce se uită. Are de trecut aici un râu. Dacă te uiți aici în cartea asta sus, acolo sunt niște spini, deci el se uită acolo sus pe munte, acolo trebuie să ajungă, în vârful muntelui și nu știe cum să facă să ajungă acolo. Adică e foarte, foarte greu ce vrea. El vrea o relație deschisă cu tine, bazată pe încredere în primul rând, dar fără să se implice emoțional, fără să ofere mare lucru, fără să... Stabilitate, atât vrea să ofere, nimic altceva. În rest, nimic nu contează pentru el. El fiind în rolul ăsta de împărat, din câte văd, da, unde el taie, el spânzură, foarte rațional și simte că te pierde. Dar nici nu văd să facă ceva neapărat.
Hai să văd aici. 9 de bâte. Da. Obstacole în sufletul lui, răni. E ciudată energia pe care o simt aici, e foarte ciudată. Deci el în suflet are o nemulțumire, are o neîmplinire, parcă totul se duce de râpă sub ochii lui sau a ei. Da. Încă mai luptă, încă se mai zbate, încă mai încearcă. Parcă durere în suflet, cumva. Ce ți ascunde aici? Lumea. Da, simte că nu există cale. Deci pe parte își dorește, da, să îmbunătățească lucrurile, să încă mai luptă pentru relația voastră, dar pe altă parte parcă vrea ca totul să se termine, să meargă către altceva, să lase în urmă relația asta, să lase în urmă această energie, adică ta. Pe parte simte că nu mai are putere. Totuși nu vrea ca tu să știi lucrul ăsta. Și-ar dori uneori probabil să plece așa cumva, știi, vreo o lună de zile să nu mai știi de el, să nu mai știi de ea, da, să stea departe de tine, să plece în lume, cum s-ar spune. Cam asta îmi vine să spun. Îi vine să plece în lume, știi, să se ducă undeva în lume, să se ducă undeva departe, unde consideră el sau ea că va fi mai bine, departe de tot ce trăiți voi doi acum în prezent. Frământările. Ia uite, iarăși 8 de bâte aici. Comunicare, mișcările care vin din partea ta, poate cuvintele, trebuie să ai grijă, știi, cum vorbești cu omul ăsta, destul de multă grijă, ce-i comunici, ce-i spui. Anumite vorbe, anumite mesaje care vin din partea ta, vezi, îi atacă direct inima, direct sufletul, direct în inimă intră. Sunt lucruri pe care tu atunci când le transmiți sau anumite acțiuni ale tale se duc direct în țintă. Chiar dacă poate tu nu știi lucrul ăsta. Îl frământă. Da. Orice îi spui nu are impact direct asupra sufletului, doar ceea ce îi spui legat de dragoste, legat de iubire. Vezi că aici singura săgeată care are aripioare este cea care îi atacă inima, care chiar dacă nu pare, imediat se întoarce așa cumva, se tulbură ca un pahar de vin din ăla de butoi. Către ce mergeți voi? Iau de 3 de spade. Da, vă răniți, parcă reciproc, nu știu cum să spun aici. El vrea să vină să-și ceară scuze sau așteaptă scuzele tale în cazul în care tu știi că e greșit. 3 de spade și pajul de cupe. Deci aici cineva trebuie să vină să-și ceară scuze de la cel pe care l-a rănit. Da. Vă răniți, vă doare. Hai să văd și de aici câteva mesaje. Ce ar vrea să spună, ce ar vrea să-ți transmită. Și pun așa câte o carte. Ce avem aici? Granițe. E suficient, parcă nu poate să ducă mai mult de atât. Vrea să-și pună granițe personale. Nu are nevoie de mai mult de atât. S-a creat parcă un zid așa în sufletul vostru. Construiți împreună acest zid care vă separă, vă desparte. Asta simte. Foarte stresat aici, uite, e tulburat, e tensionat. Nu mai știe ce să facă, nu mai știe cum. Are multe pe cap, multe gânduri în legătură cu planurile pe care le are sau intențiile pe care le are. Vrea să construiască, da, încrederea asta, loialitatea dintre voi. Probabil că s-a pierdut încrederea aici între voi doi. Vezi, aici avem câinele care
vine cu încredere, vine cu loialitate, prietenia dintre voi doi. Ceva ce a fost cândva și s-a cam dus naibii. Dorințele. Da, ca și dorințe, ar dori ca relația voastră să nu fie așa superficială, da? Să nu fie așa goală, plictisitoare. Poate că de aici și energia asta de hai să rămânem cumva prieteni cu beneficii, să rămânem cumva necăsătoriți, da? Să nu devină plictisitoare relația noastră. Cam asta simt eu aici, că vrea să evite această plictiseală, acest plictis. Se pare că a te căsători cu persoana pe care o iubești, să zicem, este ceva ce poate duce către plafonare, plictiseală, prea mult clasic. Aici nu ai de-a face cu o persoană clasică, clar. Ce nu vrea ca tu să știi? Da, uite, vezi, vrea să meargă mai departe, walking away, să ducă mai departe, să dea drumul, să te lase, să renunțe la povestea voastră. Deci dacă nu ajunge în viitorul apropiat, dacă nu ajunge la niciun fel de înțelegere, dacă nu ajunge la vindecare, da, să recâștigați încrederea unul în celălalt, să cumva planul din spatele cortinei este să își vadă de drum. Ok. Frământările. Frământările. Și aduce aminte de timpurile bune, cum erați voi doi. Da. Se întreabă dacă va mai exista această stabilitate între voi, dacă vor mai exista acele vremuri bune, dacă se vor mai întoarce, dacă mai poate întoarce timpul înapoi și către ce mergeți. Totuși încă există atracție, încă există, da, văd aici încă există chimie între voi doi. Parcă artificiile astea nu s-au stins, dar mult tare nu mai durează, pentru că astea sunt exact artificiile acelea pe care le aprindeam noi de Revelion, care erau frumoase, dar se stingeau foarte repede. Mult tare nu mai durează. Da, ce să zic, e o poveste tristă aici, o poveste care cere vindecare sau eliberare. Cam asta văd. Bun, drăguților, cam atât. V-am pupat, numai bine, ceau, ceau!